Mele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duhamin, Sfinților Cuvioși, Părinți Sila, Paisie și Natan, iubim pe Dumnezeu și frumusețea casei Lui, în viețuirea voastră mult v-ați ostenit și ați strălucit cu virtuțile, iar talanții cei dați vouă de Părintele Ceresc, de unde este toată darea cea bună, i-ați înmulțit prin osteneala mâinilor și prin neîncetata rugăciune, în vremuri de liniște și pace, ca și în anii de lipsuri și de greutăți, ai stăpânirii străine, de Dumnezeu purtătorilor părinți, care ne-ați lăsat sfintele voastre moaște ca mărturia sfințeniei, întăriți-ne cu rugăciunile voastre ca să putem trece prin valuri ispitelor de tot felul, să iubim credința cea adevărată, limba strămușească și neamul. Luminați-ne calea ca să nu ne pierdem în învârșămarea grijilor acestei lumi ci prin mijlocirile voastre să ajungem și noi la frumusețea cea negrăită a luminii celei neînserate și la odihna și bucuria veșnică a împărăției cerurilor, slăvind pe Tatăl și pe Fiul și pe Sfântul Duh în vecii vecilor. Amin.